Bună ziua! Sunt dr. Mariana Stan, medic homeopat, medic specialist medicină de familie, medic specialist pediatrie, iar astăzi vom discuta cu pacienții noștri de pe platforma RingDoc despre ce este homeopatia. Homeopatia este o metodă terapeutică de tratament care are ca caracteristică principală modalitatea de a trata organismul uman ca un întreg. Este o metodă complementară de tratament, dar și alternativă la tratamentul clasic alopat, pe care noi îl cunoaștem cu toții. Tratamentul homeopat se adresează tuturor categoriilor de vârstă, adică femeia gravidă, copilul nou-născut, copilul mic, copilul care merge preșcolar, care merge la grădiniță, adolescenți, adulți și vârstnici. Deci, tratamentul homeopat vizează toate vârstele. Este un tratament care se adaptează foarte bine la toate categoriile de vârstă. Tratamentul homeopat poate fi un tratament complementar la medicația clasică, adică la medicația care se administrează în bolile cronice, sau pot fi o alternativă la medicația clasică. Dar răspuns este, tratamentul homeopat se administrează cu succes în cazul bolilor cronice. Tratamentul homeopat vizează organismul ca un întreg, deci homeopatia tratează trup, minte, suflet, deci indirect este vizat și mental-emoționalul pacientului. Tratamentul homeopat se poate administra la orice vârstă, inclusiv la femeia însărcinată, pentru că este un tratament foarte eficient, fără reacții adverse. Tratamentul homeopat reprezintă o modalitate blândă de a stimula imunitatea organismului, deci din start, tratamentul homeopat este un tratament care nu are reacții adverse, este un tratament ieftin ca preț, este un tratament care ne asigură o stare de sănătate sau o stare de echilibru pe o lungă perioadă de timp. Deci are foarte multe avantaje.